Bună, prieteni! Vom pregăti astăzi salată cu fructe, rapid și sănătos. O puteți servi la micul dejun, dar și ca desert este perfectă. În salată vom pune 200 g struguri, 30 g migdale, o lingură semințe de chia, 200 g iaurt grecesc fără grăsime, 20 g stafide, 100 g afine și o linguriță esență de vanilie. Iaurtul l-am împărțit în jumătate. În prima jumătate am adăugat semințele de chia și esența de vanilie. Jumătatea a doua de iaurt a rămas curat. În două boluri pentru înghețată vom începe să punem salata straturi. Primul strat este de poamă, al doilea este de iaurt curat, urmează apoi migdalele, apoi iaurt cu chia și cu vanilie. Următorul strat va fi de stafide, iarăși iaurt de chia, urmează afinele, un strat de iaurt curat și la final vom orna cu poamă. Salata este gata. Puteți să o lăsați la frigider pentru jumătate de oră sau să o serviți imediat. Să aveți poftă! O zi frumoasă vă doresc!